l-ați văzut? De ce trebuie să vă zic ceva? Dacă doriți. Nu, așteptăm să-și facă oamenii treaba, după aceea... Aveați viteză? Nu. Dar nu i-ați văzut, n-ați putut să opriți. V-am zis, așteptăm să-și facă oamenii treaba. Conducătorul auto vinovat de producerea accidentului nu a dorit să stea de vorbă cu presa. Martorii, în schimb, spun că cei doi bărbați accidentați se aflau chiar pe trecerea de pietoni când au fost izbiți de autoturism. Șoferul nu a oprit la timp și a lovit în plin. E cel mai periculos aici pentru că nici ăștia cu mașinile nu-ți dau voie ca să treci. Ei, dacă te văd că ai trecut câtva pași încolo, ei trec peste tine, nici nu opresc. Și de ei, acolo, da, și ea de acolo, dacă le dă drumul de pe verde, ea cu viteză, nu se mai uită că, da, o fi avut, nu se mai uită că-s pieton, că-s copii cu bunici de mână, că dă-n tine. Un pieton angajat în traversarea străzii pe trecere de pieton marcată și semnalizată, care tracta, se pare, după acesta un căruț cu fer vechi, a fost acroșat de un autoturism care se deplasa din direcția Șimian către Turnul Severin. Victimele aveau două cărucioare pline cu fier vechi. Unul dintre bărbați a fost rănit la mâini și a fost nevoie ca medicii de pe ambulanță să-i acorde îngrijiri. Cum vă simțiți? E foarte bine, bine? Foarte bine. Deci am petrecere de pietoni și veni și de peste noi, ne luăm plin cu mașina. Da, petrecere de pietoni. Da, cu două cărucioare și cu... fierul ăsta vechi. Șoferul implicat în accident s-ar putea alege cu dosar penal pentru vătămare corporală din culpă. În zona cu pricina au mai avut loc astfel de incidente. Mai multe persoane au fost accidentate chiar pe trecerea de pietoni, de autoturisme conduse de șoferi care ignoră regulile de circulație.